Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi, în ultimul episod al proiectului nostru televizat despre libertate, vom încerca să înțelegem dacă pentru a fi cu adevărat liberi, avem nevoie de frâiele responsabilității individuale. Eu cred că libertatea individuală scăpată din frâiele responsabilității sfidează libertatea celorlalți, aducând multe probleme în viața personală, cât și în viața comunității în care se manifestă. Când vine vorba de libertate, avem o listă lungă de dorințe, reproșuri și condiționări adresate semenilor, societății și divinității, fără să ne asumăm responsabilități. Avem impresia uneori că totul ni se cuvine, fără a oferi nimic în schimb. Așa cum spuneam într-o intervenție anterioară, unii confundă libertatea cu lenea și sunt revoltați când li se cere să muncească, motivând că li se ia dreptul de a face tot ce vor. Cei care privesc viața din perspectiva omului leneș ar fi bine să înțeleagă că libertatea presupune și capacitatea de a alege ceea ce este util să faci în timpul pe care îl ai la dispoziție, având deplină responsabilitate pentru faptele tale. Libertatea o putem dobândi doar cu responsabilitate, fără înfruntări violente, prin analize și dezbateri obiective, prin respingerea răului, a tot ceea ce dăunează și vrea să înrobească ființa umană la nivel individual și macrosocial. Pornind de la ideea că la naștere toate ființele umane sunt libere și egale, avem tot dreptul să ne întrebăm ce se întâmplă cu libertatea individului în timpul vieții sale. La naștere, toate ființele umane sunt libere și egale, dar ulterior statutul social, legislația locului, atitudinea statului, nivelul de educație, credința religioasă, moralitatea, precum și anumite obiceiuri și tradiții, pot duce la diferențieri care afectează pozitiv sau negativ condițiile de manifestare a libertății lăuntrice, cât și accesul la drepturi și libertăți cetățenești. Multora nu le pasă de libertatea noastră, așa că vor găsi 1000 de motive să o calce în picioare prin compromis, șantaj, marginalizare, demoralizare. Suferința din cauza amenințărilor la adresa libertății noastre nu trebuie să devină un motiv de a renunța la ea, ori de a ne plânge, ci o oportunitate de a acționa cu demnitate spre rușinea agresorilor, spre slava lui Dumnezeu și pentru a oferi o pildă curajoasă de verticalitate și înțelepciune semenilor noștri. Sclavul și cel aflat în penitență se pot bucura de libertatea gândirii proprii și de libertatea conștiinței, care nu pot fi sechestrate, ci doar îngrădite ca mod de exprimare publică pentru o vreme. Responsabilitățile pe care și le asumă omul liber pun un zid de despărțire, o graniță între libertatea sa lăuntrică și toate posibilele influențe negative ce pot compromite ideea de libertate a spiritului. La o analiză sumară a libertății în raport cu realitățile cu care ne confruntă viața, e mai ușor să dăm vina pe alții sau chiar pe divinitate, decât să ne asumăm responsabilități și să ne autocontrolăm reacțiile cu exigență.
E simplu, dar și imoral să dăm vina pe ceilalți, pe natură și pe Dumnezeu pentru neîndestulătoarea zestre genetică, pentru eventualele deficiențe fizice și psihice, cât și pentru neputința de a manifesta în noi libertatea care ni s-a dat, atâta vreme cât oameni cu handicapuri severe oferă lecții de curaj, hărnicie, perseverență, verticalitate morală, creativitate, altruism, dragoste jertfitoare, bucurie și pace lăuntrică. Mereu suntem tentați să dăm vina pe determinismul fatidic, pe destinul implacabil, pe numeroasele constrângeri ale lumii în care trăim, ignorând responsabilitățile pe care ar trebui să ni le asumăm în trăirea libertății noastre. Omul are responsabilitatea să asigure că nimic din ce este plăcut, bun și necesar nu limitează libertatea semenilor. De asemenea, drepturile și libertățile pe care le-au fost conferite acestora prin legile Cezarului. Nimeni nu este liber atâta vreme cât limitează prin acțiunile sale libertatea celorlalți. Unii veți spune că exagerez, insistând asupra necesității responsabilităților pe care trebuie să și le asume individul cu spirit liber. Astăzi avem ultima noastră întâlnire pe tema libertății spiritului uman. Voi fi extrem de bucuros dacă vei reține ideea că nu există libertate fără asumare de responsabilitate. Constatarea nu mi-aparține, iar eu nu fac decât să o aduc în atenția tinerei generații. Mari personalități ale istoriei și culturii universale au evidențiat interdependența între libertatea și responsabilitatea individului. Îți ofer doar 2 exemple. Fiind întrebat de un admirator ce înseamnă libertatea, dramaturgul George Bernard Shaw a răspuns că libertatea înseamnă responsabilitate. Stând de vorbă cu un grup de tineri în Forumul Roman, scriitorul și omul de stat Seneca a spus la un moment dat: mă întrebați ce este libertatea? A nu fi sclavul niciunui lucru, niciunei necesități, niciunei întâmplări, a coborî soarta până la tine prin responsabilitatea faptelor tale. Ca să fiu mai bine înțeles de generațiile lumii actuale, voi încheia discuția noastră despre libertatea spiritului uman cu un exemplu care este la îndemâna civilizației de astăzi. Tehnologia ultimelor decenii a adus beneficii incalculabile în toate domeniile activității umane. Avem libertatea să folosim televizorul, radioul, telefonul mobil, tableta, computerul, rețelele de socializare, dar modul în care o facem ne aparține. De aceea trebuie să ne asumăm responsabilitatea deciziei în cazul în care vom deveni robii acestora. În concluzie, dragii mei, nu tehnologia este vinovată că ne-a înrobit, ci noi, pentru că n-am știut să gestionăm folosirea ei ca stăpâni ai butoanelor, să profităm de oportunitățile pe care ni le oferă ca să cunoaștem și să înțelegem mai bine realitatea cu care ne confruntăm. Dragii mei, mulțumesc mult pentru atenția cu care m-ați urmărit pe parcursul a 67 de episoade în care am încercat, pornind de la istorie, filosofie, psihologie și de la realitatea cu care ne confruntă viața,
să abordăm dintr-o multitudine de unghiuri problema libertății spiritului uman, fără a neglija perspectiva creștină. Dumnezeu oferă fiecăruia dintre noi libertatea deplină de a ne alege calea în viață. După ce am studiat cu atenție evoluția conceptului de libertate de-a lungul istoriei, îmi permit să afirm că libertatea asumată de bunăvoie, prin credința în Dumnezeu, este cea mai profundă și reală, având ca efect eliberarea ființei umane de robia lumii materiale trecătoare, de robia viciilor generate de firea pământească prin poftele și instinctele neziditoare ale trupului de carne, de robia duhurilor malefice și de robia morții veșnice. Omul liber în Hristos are capacitatea de a înfrunta cu mult curaj circumstanțele nefavorabile ale vieții, încercările prin care trece, având încredere deplină în promisiunile lui Dumnezeu pentru acum și pentru eternitate sau pentru veșnicie. Vă doresc tuturor, dragii mei, să experimentați libertatea deplină a spiritului vostru în Hristos, sub călăuzirea și prin puterea Duhului lui Dumnezeu. Dumnezeu să fie călăuza, puterea și bucuria vieții voastre, cât va îngădui să umblați pe pământul acesta.